Abdomenul se face în bucătărie. Ai auzit-o, o crezi, poate o repezi și altora. Dar hai să o spunem pe bune. Dacă doar mănânci curat, nu înseamnă că o să ai pătrățele. În cel mai bun caz, poți să fii doar mai slab. Dar abdomenul vizibil, aia e altă poveste. Hai să-ți explic în ce măsură e adevărat. Da, are un sâmbure de adevăr, dar spus așa, scoasă din context, devine un mit incomplet care mai mult încurcă decât ajută. În realitate, alimentația te ajută să dai jos grăsimea care ascunde pătrățelele. Fără un deficit caloric, abdomenul tău, oricât de antrenat ar fi, nu se va vedea. Practic, trebuie să mănânci mai puțin să slăbești ca să se vadă mușchi mai bine. Și dacă nu știi să faci asta, păi, e simplu. Există zeci de calculatoare online care îți calculează caloriile de mentenanță bazat pe vârstă, gen, înălțime, greutate și nivel de activitate. Unele spun chiar și cât trebuie să mănânci pentru a slăbi. Dacă nu ai norocul să dai peste unul de genul ăsta, o regulă de bază e să scazi 400-500 de kilocalorii din necesarul de menținere. E un interval sigur care te ajută să pierzi grăsime și să-ți păstrezi masa musculară. Ok, și de ce nu e asta de ajuns? Pentru că și abdomenul tău este, la fel ca orice alt mușchi, format din mai multe părți care trebuie antrenate separat. Mă refer în special la dreptul abdominal, mușchiul care formează acele pătrățele la care toți visează. Pe lângă el, în structura abdomenului se regăsesc și oblicii, care stau de o parte și de alta a dreptului abdominal. Deci da, și pe aceștia trebuie să-i antrenezi exact cum îți antrenezi bicepsul, spatele sau pieptul. Dar care sunt cele mai bune exerciții? Hai să începem cu oblicii. Aici pot spune că Russian twist-urile își fac cel mai bine treaba. Când vine vorba de dreptul abdominal, e puțin mai complicat. Partea de sus o poți lucra cu bine cunoscutele abdomene. Partea de jos este cea care îți va da cele mai mari bătăi de cap. Aici rămâne ultimul strat de grăsime, acel stubborn fat. Dar, într-un final, poți scăpa de el cu ajutorul dietei și al unor hanging leg raises. Așa că gata cu miturile și scurtăturile. Abdomenul vizibil nu vine doar din mâncat curat sau abdomene făcute în exces. E un proces în care dieta și antrenamentul trebuie să lucreze împreună, iar răbdarea e cheia. Nu te aștepta la rezultate peste noapte, dar dacă ții deficitul caloric, mănânci suficientă proteină și te antrenezi corespunzător, vei vedea schimbări. Sper că am clarificat puțin mitul cu abdomenul care se face în bucătărie. Dacă vrei pătrățele pe bune, trebuie să înțelegi că nu e doar despre ce mănânci, ci și despre cum te antrenezi. Dacă ți s-a părut folositor, dă un like, abonează-te și hai să vorbim în comentarii. Vreau să știu ce mituri ai mai auzit tu sau ce întrebări ai.